că tot spun nu că la adevărat, ba da, lui Alin a făcut acel gest copilăresc pe care l-am făcut și lui. E un gest copilăresc, ce nu se aseamnă? Păi stai, copilăresc. Copilăresc sau? Copilăresc. Două palme în față. Doi copii, doi copii de 5 ani pot să-și facă gestul ăla? Exact. Ia arată-l, că înseamnă că putem. Măi, Oana, măi, Oana! A fost ciuci. Măi, Oana! Tu! Tu ești conștientă de ce faci? Ăsta e gest copilăresc? Da, de fața blocului. Măi, Oana, ăsta e gest copilăresc? Eu am pretenții de la tine. Tu ești domnișoara educatoare, cu studii și facultate de drept terminată, da? Exact, dar deci pe terminarea... Măi, Oana, deci pe cuvântul meu, dacă eu am crezut că tu arăți gestul ăsta, tu ai spus că e gest copilăresc pe care pot face copiii de 5 ani. Da, pe tine te-au văzut acum și copiii de 5 ani de la grădinița ta și părinților și părinții tăi. Tu ești conștientă de ce gest ai făcut? Ăsta e gest, iartă-mă. Ăsta este gest pe care îl face o femeie care vrea respect. Tu vrei respect de la Viorel? Păi da, iartă-mă. Tu vrei respect de la băieții din jur când tu te porți așa, Oana? Deci pe cuvântul meu, vă dau cuvântul meu, că nu m-am gândit vreodată că Oana poate să facă gestul ăsta, pentru că asta e unul copilăresc. Luăm publicitate. Asta nu s-a mai întâmplat în emisiune, în direct n-am mai văzut și mai ales din partea unei fete. Oripilarea mea nu e că nu se fac astfel de gesturi, se fac. Eu nu le fac personal pentru că nu fac. Nu fac și nu înjur, asta știu sigur. Dar s-a mai întâmplat pe Antena Play, unde, mă rog, nu sunteți pe televizor. Și se mai întâmplă, nu în direct, ci pe materiale unde noi cenzurăm astfel de gesturi și unde punem un smile sau punem altceva. De ce? Pentru că sunt copii care se uită și pentru că, în primul rând, nu e un gest frumos. Într-adevăr, este un gest obscen. Adică, fie că faci acest gest, fie că înjuri, e același lucru, din punctul meu de vedere. S-a întâmplat, s-a întâmplat. Ce să fac? Ăsta e directul. Sincer, nu mă așteptam, pentru că o cunosc pe Oana și pentru că știu că este o femeie inteligentă și în momentul în care a spus că nu e obscen, eu am crezut-o pe cuvânt. Încolo mi-am luat țeapă. Acum vreau să-mi cer scuze față de toți cei care ne-au privit, față de copii, de bunici, de mămicile care ne privesc de acasă. Asta e directul. Ce s-a dus nu mai poate fi întors. Îmi pare foarte rău și îmi cer scuze. Hai să mergem mai departe.